Salutare prieteni, eu sunt Cristian împreună cu Flippy și m-am gândit să încep o nouă serie de Minecraft, Shield, bineînțeles. Trebuie să mă Serverul- țin de capul lui, Serverul fiind al lui, al lui meu. bineînțeles, deja mă vedeți cu full iron și lucruri, Cine Cam ți le-a dat? că m-a ajutat domnul respectiv, prezent aici. Asta le că să dau chunk update-urile mai bine, chiar și dacă sunt foarte joase. Nu știu, amele pe la... Stai să văd. Video settings la 6. La mine sunt la 4, acum le-am pus, dar văd că tot nu filmează cu mai multe FPS-uri. Nu știu, depinde la cât ți le-ai blocat. Bă, uite, La 30 mi le-am blocat. Și eu. Ți-am zis să le blochez la mai mult. apoi merea mai nașpa, bă. Stai să văd unde e mic casa. Dar Te le rog. blochez eu mai încolo. Bă, din ce parte am venit, bă, că nu mai știu. Pe mine nu m-a întrebat că nu știu. E din coace, așa. Asta nu-i bun, asta nu-i bună ideea. Să vedem. Îți faci tu casă frumos, tot. Bun. Ce crezi, mă, că nu mă descurc eu, mă? Tu, bă, să te descurci. Tu toate că am uitat să pornesc timerul. Știi ce e ăla, nu? Da, îți bag un cap în gură. Sigur ce dau pe spate. Taci, bă, că eu mă pricep la faza asta. Imitându-l acum pe Codrin. Taci, că clipul ăla a fost șters. Este șters de pe YouTube, nu mai există. Mamă, cred că e ciungă faza asta, cred că e urâtă. Stai vedem cum va arăta, dacă va arăta ciung. Asta Ia uite, aici arată că asta este casa. Gata, făcută, terminată. Mergem și înăuntru. Mă, nu-i ba, mă, nu-i Pe ba. ce fain. Nu că n-am filmat când am făcut casa. Pur și simplu nu-i ba. Pe ce fain e. Și aici o să fie un fel de terasă. Am picat. Ai picat. Și mi-ai făcut un sandwich. Ai Stai, picat cred și că aici cred că așa o să fie perfect. Ba, nu-i perfect. nu-i perfect, aoleu. E Îți ba. dai seama că nu-i perfect. Boa. Ok, și aici punem chesturi. Stai, vedem, cum pui mei Click. să-l fac ăsta aici? Depinde Pun ce e aici. ăla. Două. Să pun toate chestiunile pe care le am aici în chest. Nu arătă bine ciung aici. Da, aici trebuie pus ăsta. Teoretic. Teoretic, nu folosi cuvinte pe care nu le înțelegi. Cred că așa e bine. Zice eu. Ai totul. Fai. Fai, bă. Abia aștept să-ți văd primul video. Dar mie spui. Nici nu știi. Că am avut la început un lag. Bine, Da? nu foarte mare, dar păi, acum l-am blocat la 30 de FPS-uri, ce vrei și tu. Eu vreau abonați. Tu ce vrei? De toate. Tu? Eu vreau să mă duc să mai sparg un chest. Că vreau să le mut Ah. înapoi în casă. Ce ai, băi? Turbat. Ciung arătă. Noi, bai. Îmi place. Și nu știu Fă cum să fain. fac. Te-aș putea ajuta eu. Cu ce? Cu niște sfaturi. Înțelepte. Stai. Stai, cred că l-am rezolvat. Ai Să dea văzut? domnul. Cum îmi spun eu sfaturile mele, cum rezolv? Nici nu mi-ai spus vreun sfat, deci... Asta e și ideea, numai m-am gândit și deja știi ce trebuie să faci. Stai așa, stai, că știu eu Stau, cum stau. Stai, că știu eu cum să rezolv aici. Asta să distrugem noi partea asta frumoasă. Nicăieri nu mă duc, stau. Păi văd că stai, că stai pe degeaba și n-ajuți omul. Și deci nu mai cerut ajutorul. Dragul meu prieten, drag. Bă, trebuie să sortez apoi toate chesturile, să fac item frame, să ai de masă. De unde am eu 7 semnuri? M-am mutat și eu pe la cine pânce și le-am văzut. Nu știu, crezi că știu ce am în chesturi? Ce cium am făcut. Și numai nu știu cum să rezolv. Cu Mă talent. gândesc. Și mă gândesc. Deci, eu îmi țin gold-ul în 3 chesturi. Da, e deștept. Ce să greșit are?
Totul este greu. Uite, asta e painting. Am 10 painting-uri, îți trebuie vreunul? Torțe am multe. Nu, Mâncarea mi-o las. Mâncare străbă? nu că am. Bine. Să nu zici că nu ți-am dat. Trebuie să rezolv aici ceva, dar nu știu cum să rezolv. Cu talent. Stai așa, mă. Man, stau man, nu mă grăbesc. Faci ceva cu mine. Zăi. Batem uitărul. Da, și pot, sigur. De cum am intrat în serie, dar batem uitărul. Păi tu ești baza. Păi asta să mă duc eu pe aici frumos să mă plimb și să văd cum arătă. Dar cu ciun, ca de obicei, că doar să faci altcumva. Și bă, zici că invențiile mele sunt ciungi? Nu, tu mă. Ah, Bă, că deja cam mi se distruge toporul. oi bai. Deci, deci, până aici, perfect. Așa, De aici încolo nu mai e bun. no. Era normal, bă. Auzi? Mhm. Am crezut că a ieșit. Crezi-mă că iese așa de repede, mă. Da, că nu ți-o mai bornoi calculatorul. Mie să-mi bornească, mă, calculatorul, mă. Calculatorul tău e șubred, mă. A meu nu ești vreo. A mea e mai bun decât al tău. Da, atâta că ai 4 GB RAM. Ah, ceva în genul. Și câți bits ai? 32. Na. Dar bă, aia nu contează. Ba da, la jocurile astea mari îți trebuie și 64 de bit. No, bine am. Na, vezi? Fă-mi în ciudă, bine. Mai nu te pune, mă, cu boss-ul, mă. Bine, am, no, 4 GB RAM nu-i foarte mult acum, da? Nu, că și eu vreau să-mi iau calculator nou sau să-mi bag pe ăsta. Dar mi le iau, eu mi-au anul viitor. Atâți vă luați, numai eu rămân pe din afară. Anul viitor îmi iau altul. Anul viitor, de ce nu? Anul ăsta? Da, bine. Anul viitor l-am anul trecut. Anul trecut. Anul trecut l-am reparat pe ăsta. Anul viitor l-am reparat. Așa ai vrut să zici. Da. Dă titu. Deci așa mă enervează faza asta. Ce fază cu dă titu? Nu, mă. Asta aici. Mă enervează rău de tot, deci pur și simplu mă enervează. Arătă ciumbă, deci mă enervează. Nu-i bai. Și nu știu cum să le rezolv. Nu-i bai. Serios, nu mai am nicio bucată. Nu-i bai. Aici pun așa, bun. Prima dată. Stai, bă, nu mai am niciun, mai am niciun crafting table pe aici. Ai. Am atâția porcării pe chesturi că nu văd. Aici una să se rezolve, dar văd că nu se rezolvă. Dar nu mă prea interesează, știi? Păi știu, dar nesimțitul tău nesimță rămâne, deci nu... O mânca chiar pe tine nesimțirea. Îți trebuie un furnal, că n-am ce să fac cu el. Năț. Bă. De aici mă chinu și-mi fac drumul numai spre casă. Arc, îți trebuie? Mie? Ție. Nu deocamdată. Eu cred că numai cu tine vorbesc în momentele astea. Cred că așa o să fac. Am făcut 4 stack-uri de lemn. Sunt bogat. Nu sunt un ratat. Cum mă crede Cristi. Doar că problema este că el era tatul. Aha, deci os, na bun. Glumesc, mă glumesc. Na bun. Nu fă fițe aici. Fițos. Bă. Bă, să poate și faci și tu. Sau hai și ne punem la culcare. Stai un pic. Să mă pula. E beznă, mă, hai, mă. E beznă! Nu! M-ai enervat, copilule. Dorm, mă, că vine în minte un zombie după mine. Stai, acum. Gata cu tine. Și ce-am uitat să vă arăt că eu sunt full diamond. Da, am făcut data trecută, uitați ce mi-a picat parmuri. Am mai folosit cărți de acolo. Bun, acum reluăm înapoi că cineva o trebuie să mă deranjeze. Igen. Adică eu. Tu. Și văd că ești destul de fericit.
Hai bă să nu iasă prea multe chesturi, de 23 de chesturi. Bă, nu mai fac eu nicio casă pe apă. Nu, gata, s-a dus ideea mea perfectă. Dar nu, gata, am făcut un drum și am găsit un loc mai bun. Da? Mai bun Da. decât pe apă. Da, dar numai faza e că... Îți vine a crede, man. Da, tot altă apă, da, bun, facem aici casă atunci. Acum am făcut numai un drum așa, știi? Bă, tătă casa mi numai chesturi. Dai seama? Bă, să distrugem florile Mare pagubă. pe care le punem la casă mai încolo. Mamă câtă chest pe aici. Cât acest, Mhm. mamă, ce doare limba română. Nu știu, trebuie să sortez toate chestiunile. Item frame-ul, cum să făcea item frame-ul? I don't know. Ești bun. Ai cheale. Cheale, de unde și-am cheale? Că am intrat, bă, normal că am cheale. Pe tine. Nu, bă, vrei să știi. Dar eu nu despre tine vorbeam. Flori avem, flori avem. Nu știu, dacă n-am, eu mă duc să ciurghez de undeva. Cred că am consumat o potată ca... DAP. Oh. Oh, n-are Alin. Bă, Nu bă. ciorgi palin, bă. Nu, tot eu i-am dat-o. Tot ce are. Dacă nu era meu, el nu exista. Acum să vezi ce să-mi facă, că i-am omorât găinile. Bă, dar de ce? Bă, trebuia măcar și lași acolo nimica, știi? Ah. Chele? Ceva Nu chele? trebuia mă și omori tu pui aici acolo. Trebuia și anestezieze așa o leacă. Aolea, nu pătăți i-am omorât, chiar așa. Niesătul, nu Na, știu. păcat atunci, na, păcat. Când i-am omorât pătăți, știu, a, mă, n-ai eu le-at chele, mă, că ți-o dau înapoi. Iau pe aia de pe mine, na. Nu tu. Sau aia de pe tine, na, așa e bună. Dacă tot îți trabă pe ele. Chele? Flori Ce, bă? avem, flori avem. Unde-i mă chelea lui ăsta? Are la lemn în Auzi, prost. bă, mă ajut și Uite, tu, două nu vii bucăți și să tu un pic în coace și mă ajut Vin, cu vin, niște așteaptă. floruri. Și distrugi pe acei copaci, flori, ceva. Imediat. Și mai faci și tot țără de lemn pe care mi-o dai mie. Stai că are ăsta fermă de vaci. Dar noi le omor. Dar de parcă tu nu ai fermă de vaci, știi? Unde Ai am? de oi, ai de oi, ho. Am și de vaci, undeva acolo departe. Aia știam că de oi parcă. Nu asta, de ce? Stai numai să fac 2 item frame-uri, că mai mult nu mi-ajunge. Am văzut și ceva vaciuri pe acolo, dar... Da, Nu ce? știu sigur a cui ies. Dar cum se face item frame-ul? Nu mă întreba, mă, că nu știu. Hă? No, asta am zice de 3 ori. Bă. Nu știu. Nu-i bine. Oh, băga mea și M-am piciorul. chinuit mai bine de o jumătate de oră și îmi fac... Ghici ce? Un drum. Un drum. Pe care Wow. și tăciuncă au rămas. Trebuie să facem un drum de la mine până la tine, de la tine până la mine. Deja am făcut pe de-a lungul mării. Ce, dar nu așa, bă, drum, nu porcărie cum faci tu. Păi drum am fi făcut și mai. Unde ești, mă? Ah, oh, shit. N-ai chele. De unde? De la Dumnezeu. Hai pe drum, că merem și ne altundeva îmi facă casa, hai. Nu-ți trebuie să-ți faci din lână. Ce? Casă. Din lână albă. Ba, bine zici tu, dar niște jamuri, niște lână albă. Și Lână albă am la mine, că am vrut să-mi fac item frame-uri. Duci și după niște lână neagră dacă ai. Am. Hai odată aici. Ce-ai dus acolo? Unde mergi, mă? Bă, unde mergi? Aici Ești prea merg. departe de mine. Vrei să spargi asta? Păi, da, și Am niște TNT-uri, dacă vrei le aduc. Da, nu, Dacă și-am spart acolo unde era la cu TNT-uri, na bă. dar nu-mi trebuie, mă. Bă. Lână, da, dă un coace. Să mă duc să-ți mai aduc. Adu lână neagră dacă te pun acolo. Neagră, mă duc să mai tund oile și ți aduc. Deci ai oi nesâmțitule și mie nu mai zis. Oai, bă, n-ai mâncare. Bă, de unde am venit, că nu mai știu. Ce duci pe drum, mă? De iau Dar în nu- dreapta, mă, bă, în dreapta, mă. Hai să mor porcul. Lasă-mi porcii, mă, lasă-mi că vreau și-mi fac, mă. Unul am să mâncă, mor. La bine, duce în altă parte, uite, bă. În ce parte? Cealaltă, vezi că sunt spatele tău, hai încoace. Uite Da, ce frumos acolo. e drumul, încoace, hai, dă-i blană. Trebuie să decapităm toți copacii de aici. Dar chiar că, aduci un topor dacă te duci până acolo. Am la mine. Bun, M-am encantat frumos.
Trebuie să facem, ți-am spus că trebuie să facem un drum. Tăiem copace și din copace aia facem slaburi și punem slaburi și facem drum. De ce râzi? Dar n-am râs. Ai râs, dar ce ai făcut? Zice, fain, se vede casa mea, ieși din munte și dai de cea mai frumoasă casă de pe server. Da. Până acum să vedem ce va face domnul Cristian. Bine că zici. Poate o să facă o porcărie, poate o să facă ceva fain. Nu se știe, nu se știe, dar sigur vom ajunge toți la pușcărie. Nu rimează, nu? Nu-ți place, țiganul. Îți mai trebuie în albă. Cât ai? Multă. Gri îți trebuie? Da, adu neagră, gri. Să aduc de toate culorile. Uite, bine. neagră am 15 bucăți aici. Să dacă mai am din coci, nu mai am. Mamă, dar mult ai neagră. Deci că neagră am folosit-o tot. Stai să văd dacă mai am și uite aici. Hai că nu. Mă duc să Cum ar mai le... trebui să mă ajuți să tau copacii ăștia de lângă casă. Las că vin acum. Mă duc să omor fete, să omor, să tai, da. Să tung fetițele. Măcar pe astea negre. Și pe astea albe, dar nu pe toate. Ah! S-a dus. Dă-le pădic în jos. Dacă aș avea la mine niște grâu în secundele astea, dar nu prea am. Să mulțesc calea negre. Auzi bă, dacă cât ești până acolo, adu și tu un diamond ceva. De ce? De fapt lasă, nu contează. Zi, de ce? Nu contează, gata, nu mai trebuie. Maestro, bă, cat. A, mâncare, bă, să nu uit O să te mâncare. bați că numai să defrigeză tare 10 copaci, face cu cu frunză. Normal că cu tăcu. A, chiar, bă, iau frunzele cu asta. Bună idee, Firma aia, că cred că ți l-am dat pe tot care l-am avut. mai am 4 bucăți. Fă din el, fă din amândouă bucățile, fă shares. Ce să alea? Forfece. A, zici și tu așa de la bun început, bă. Piatră străbă, cobblestone. Nu-mi trebuie cobblestone. Brickstone, stone bricks, Uh, dirt. Dirt am eu acum. Ai. Stone bricks. De la așa cu model? De alea pătrate, așa zici că scărămiți din piatră. Da. Îți dau, îți aduc 4 stack-uri. Ajung. Și glowstone-ul străbă? A, mai am fier, lasă. Da, merge și glowstone-ul. Glowstone, cât ce? Îți aduc 10 bucăți. Da, bun. Că n-am nicio mai mult de 23 sau câte aveam. Trebuie să pun florile în chest, că am o grămadă de flori. Ok, man. Bă, unde mi-am... A, ce crafting table. Să nu mai faci shares. Dar nici n-am făcut. Ok, Am fac lopată. faci lopată. Bă, n-am luat mâncare, mă. Bă, eu mâncare nu o duc tare bine, adică, nu. Ți-aduc. Uite, grâu am. Adică am ceva mâncare, dar am mai șubre de... Grâuleț. Grâulete. Uite și de A, ce bine că asta. ce numai o nivelare apa. A, e perfect. Da, nu mai am. Tot o stup. O asput. O sput. Cum sună? Asput. Asput. Pătato asput. Stai bă că nu găsesc unde am pus cleiul. Hă? Nu știi tu. În Da, primul. că doar am fost cu tine când era clay. De la de fapt, aici. Am cam fost. Ai cam fost, da, mai fraiere. Fraiere. Ok. Ia-mi. Aici băgăm 14. Și 4 de astea. Stai că vin imediat. Vai bă, nu mai am cărbuni, man. Problema e că n-am deloc. A, bun, stai să vedem ce mai defrișăm pe aici. Defrișăm și muntele asta. Bine că e numai de nisip. Adică nu nisip, ce dăr. Defrișăm pe tot. Ok. Bine, ne mișcăm o cam încet, dar mă nu-i ba. Bă, cred că deja am filmat vreo 20 de minute. Bă, frap să ia mult din memoria de calculatorului. Mhm. Ia? Depinde cât filmezi. Am 163 loc când... Atunci n-ai de ce să-ți faci griji. Am luat bă eu mâncarea, mă. Și așa, după aia îl pun pe YouTube și după aia îl cer din calculator. Mhm.
Trebuie să le randez prima dată. Și cât îi dă lung, cu atât randez mai mult. Hai, n-aș pe atunci, nu-mi place. Da, nu filmez numai mult de jumătate de oră, ale merg repede. Cine știe cât voi filma. Nu știu, dacă țăganul, Costelu, filmează vreo 45 de minute. Știi tu cine e Costel, nu? Nu. Nu și Palin, mă. Păi eu... Costel, vină încoace să-ți dau ce ți-am adus. Stop, oprește, pauză. Pac, spune-o când am terminat. Auzi, bă, nu poți face un leg de zis dacă te tip până acolo sau... Nu, N-ai patul la cine. nu folosim coduri. Stai. Nu, bine, dă-le pe tăce că-ți fac pat și ne culcăm aici. Că trebuie și distrugi niște copaci. Nu să faci pită din alea. Unde-s? Mersi. Stai așa. Așteaptă câteva secunde. Eu ce cam finanțez aici, mă. Să vede. Și ce și apăr de mobi. Uite, bă. Pune Hai. și pe... Hai și facem lăniță. Am pus? Nu m-am pus. Acum m-am pus. Nici pe mine nu mă pune așa, acum am pus. Trebuie să dai fix pe perină. Ok. Păi, ok, eu aici închei acest episod. O să vedeți în continuare în episoadele lui Cristi. Și până data viitoare, eu am fost Flippy. La revedere! Așa de repede a terminat, mă. 20 de minute mie mi-ajung. Dar serios, cât ai filmatează? 20 de minute. Serios? Cam pe acolo ar fi. Eu mai am vreme. Da, mă, să nu filmez prea mult. Știi ce zic? Bă, ăla l-ai distrus, perfect, no, hai. Uite. Stai, Ăsta, așteaptă, că nu-i gata. Ăsta și ăsta. Și pe ăla. Îți defrișăm, mă, cât de curând, mă, îi defrișăm. Să nu-mi iei frunzele. Eu le tau, samele. Mâncă-le. Care să-i mai tau, ăștia de aici? Bă, bine că n-ai luat restul frunzelor. Lasă-le, amu. Zi, bă, care să le mai tau? Da, ăia care-s liberi, așa. Ăștia de pe aici, de pe lângă. Băi, ce pleacă. N-ai un în plus sau ceva. Ce eu n-am plus? Da, de țupat, de posât. Ba da. Na. Bă, că așa mai... Na, veni. Dai eu mă duc de la ăștia la scopaș, ce vrei. Să-mi dai frunzele că mi le trebuie. Bine. Atâta eu leacă copacii dacă te duci până acolo. O să-i tai, mă, stai să dăm frunzele. Lasă copacii că-i tau eu, nu ce mai strofoca. Că până-i tai tu, trece războiul. Tu mai filmezi acum vreo 3 episoade. Acum, seara? Că să ai ce să pui. Că ești stai. cam în urmă cu ele. Înțelegi, copilule? Dar cât îți mai ține voia asta așa de mult? Doar nu mai ții 3 săptămâni numai asta, mapa asta. Ba da. Cam puțin nu ți atunci, bă. A, mai mult o țin, nu, ce? Până batem 70 de uitări. Până batem 30 de dragoni. Doamne, dă și fi așa cum zici tu, dă-mi lemnul că mi-e mult treabă. Ție, nu, stai. Ia, defrișează și ăsta la copac dacă te l-ai lăsat așa în pajiști. Asta și ceva. Ai multe frunze. Am un stack și un stack, de n-am ferurile. Eu vreau alea mai deschise la culoare. Nu A- alea. Care-s? Oak. Na. Iarăși pe străzi. Uite, Dă-le. bă, dacă s-ar putea, defrișează și ăsta copac. Care? Ăștia de aici, toți? Da, ăștia doi de aici. Da, cred că aici voi închide și eu acest episod. Eu am fost Cristian și ne vedem în următorul video. Bye bye!